trei drumuri. Din partea firmei. Este o, cum să vă zic, o firmă a unui șmecher numit Gogu Salfazar. Gogu Salfazar. Eu sunt dândar de-a lui ăștia, sunt de-a lui ăștia, lui Cămătar. Dar nu știu Cămătar. Ce înseamnă la trei drumuri, adică un drum, două, trei drumuri, domniște. Luați așa odată, luați și eu așa odată, așa, dă 500. Dă 500, nu, nu, mă scuzați că am avut o descoperire, luați așa. Așa, uite, așa voiam că i-am tână. Așa, la centură, așa, lișeau la cât. O strângem, și ieșea și o făceam. Cum ani? Ca la pușcărie. Luați un leu ștean, că mă vede Mitianu și îmi face raport. Așa, leu ștean în geantă. În geantă îl face.